Seria Regăsirea puterii interioare. Trauma inocentă. Rănile fără vinovat. Episodul 2. Copilul prea bun, prea matur, prea devreme. Unii copii cresc în case liniștite, fără certuri, fără violență, fără haos vizibil. Și totuși acești copii poartă una dintre cele mai grele poveri. A fost prea matur prea devreme, nu pentru că și-au dorit, ci pentru că realitatea i-a împins. Să nu deranjeze, să fie cumins, să se adapteze la dispoziția părinților, să intuiască stările celor mari, să compenseze lipsurile emoționale ale familiei, să devină stâlp când trebuiau să fie îmbrățișați. Acești copii devin adulții care nu cer, nu plâng, nu au nevoie, nu vorbesc despre durere, nu știu cum să fie vulnerabili, pentru că au crescut purtând o lume întreagă în piept. Copilul prea bun nu a fost bun pentru că era fericit, a fost bun pentru că avea nevoie să fie altfel. Prea bun este copilul care a învățat că emoțiile lui sunt incomode, nevoile lui sunt deranjante, că adevărul lui este prea mult, tristețea lui este nepotrivită, furia lui este interzis. Așa că devine calm, înțelept, liniștit, ușor de crescut. Nu pentru că aceasta este natura lui, ci pentru că nu a existat spațiu pentru altceva. Copilul prematur a fost copilul care nu a avut copilărie. Copilul care își observa părintele ca să-i prevină supărare, își regla comportamentul ca să mențină liniște, se simțea responsabil pentru fericirea celorlalți, își ascundea tristeții, avea grijă de frați, înțelegea lucruri pe care niciun copil nu ar trebui să le înțeleagă. Acești copii par inteligenți emoțional. În realitate sunt copii hipervigilenți, crescuți în absența siguranței emoționale. Prea devreme ai învățat să te descurci singur. Și când înveți asta prea devreme, nu mai știi cum să fii altfel. La maturitate devii autosuficient, hipersensibil, cel care duce totul, cel care ajută pe toată lumea, cel care nu cere nimic, cel care se ridică singur. Aceasta nu este putere, este supraviețuire, iar supraviețuirea nu este același lucru cu viața. Prea devreme ai învățat să citești oameni în loc să fii copil. Această abilitate de a simți totul nu este o superputere, este un mecanism de apărare. Își citai părinții ca să nu-i superi. Le simțeai stările ca să știi cum să te comporți. Te ajustai după tensiunile din casă. Acum, ca adult, detectezi emoțiile celorlalți instant, intri în relații unde alegi să vindeci, ignori propriile nevoi, te pierzi în empatie, pentru că ai fost crescut ca un mic terapeut, nu ca un copil. Prea devreme ai învățat că iubirea trebuie câștigată. Nu ți-a spus nimeni asta direct, dar ai simțit-o, ai simțit că ești iubit când ești cu minte, ești util, nu deranjezi, ești responsabil, ești matur, ești ca un adult. Și ai dus acest tipar în toate relațiile tale. Iubești prea mult, dai prea mult, rămâi prea mult, ierți prea mult, justifici prea mult. Pentru că încă încerci să fii copilul bun în speranța că de data asta va fi suficient. Adevărul care eliberează. Nu trebuia să fii bun, trebuia să fii copil. Ai crescut într-o lume care te-a convins că valoarea ta vine din ceea ce oferi, dar valoarea ta vine din ceea ce ești. Vindecarea începe în clipa în care spui: nu trebuie să mai salvezi pe nimeni, nu trebuie să mă mai micșorez, nu trebuie să mai fiu perfect, nu trebuie să mai fiu puternic. Vindecarea începe când îi permiți copilului interior să nu mai ducă totul singur,